Let's get it. Man, I swear I love my squad. I love my team. I love my team. All I know my bros loyal. These walls loyal. Salut! Eu sunt Terenti, iar ceea ce fac din 2013 până în prezent este să muncesc alături de tineri și pentru tineri. Fiind ales în funcție de conducere în mai multe organizații de tineret, inclusiv și în prezent, am fost parte sau am organizat 10, dacă nu sute de evenimente dedicate tinerilor. Și la fiecare din aceste evenimente, cel puțin o dată, am primit întrebări cu referire la succes. De exemplu, ce să fac pentru a reuși în viață? Sau ce să fac ca să am succes? Îmi vine greu să spun dacă această obsesie pentru succes este cauzată de frică de eșec sau, din contra, de foame față de succes și toate beneficiile sale. Însă este cert că succesul face parte din setul de valori contemporane ale unui tânăr. De ce? Foarte simplu, pentru că îl întâlnim peste tot, pe panouri publicitare, în titlurile celor mai vândute cărți din ultimul deceniu, în titlurile celor mai citite interviuri, seminarii motivaționale, speech-uri motivaționale, acasă, la servici, la școală. Este cert, toți vor să reușească în viață. Sau mai simplu, poate succesul astăzi echivalent cu a fi fericit sau din contră a fi împlinit. Ei bine, întâi de toate, hai să încercăm să definim noțiunea de succes. Nu am dat niciun search pe Google, asta o poți face și singur. Eu am încercat să extrag cuvintele cel mai frecvent întâlnite în titlurile celor mai vândute cărți cu referire la subiectul nostru și le-am împărțit în 3 categorii. Așadar, prima categorie se referă la tot ce este material și conține cuvinte precum bogăție, îmbogății, bani și altele. Cea de-a doua categorie poate fi încadrată într-o dimensiune intelectuală și conține lexeme precum influență, putere, cunoștință, eficiență, productivitate. Și cea de-a treia categorie, care poate fi încadrată într-o dimensiune spirituală sau morală, se referă evident la prieteni, valori, fericire, familie și așa mai departe. Ei bine, care din aceste 3 dimensiuni reflectă până la urmă cel mai bine noțiunea succesului sau este cumva aproape de subiectul nostru? Răspunsul este individual pentru fiecare din noi. Eu personal sunt adept la teoriei că omul trebuie să fie multilateral dezvoltat și trebuie să fie în armonie atât cu partea sa materială, intelectuală și cea spirituală. Nu este o formulă obligatorie, pentru că am întâlnit oameni care sunt ok și cu 2 dimensiuni din 3 și cu una. Cert este că trebuie să experimentăm, să ne cunoaștem și după aia să ajungem la formula potrivită. Evident, după ce ne-am clarificat cu contextul și cu definiția vis-a-vis de subiectul abordat în această discuție, revenim la întrebarea de la care am pornit, și anume, cum să reușesc, fie că ne referim la activități academice, profesionale sau altele. Aici te-aș încuraja să pornești singur în această aventură, deoarece material disponibil online cât și offline este mai mult decât suficient, fie că ne referim la cărți, articole, video, instruiri, seminarii, tehnici, metodologii și altele. Te-aș încuraja să experimentezi, să te documentezi, să testezi până ajungi la formula care îți potrivește cel mai mult sau până ajungi la tehnica care este cea mai rezultativă pentru tine. De aceea și-am menționat că este o aventură. Însă, ținând cont de faptul că cantitatea materialelor cu referire la acest subiect este foarte mare, foarte multe din tehnicile pe care tu le vei întâlni sau le vei studia se vor adeveri a fi neeficiente, mai mult decât atât, unele din ele chiar ridicole. De aceea, hai să facem o mică pauză până pornești la drumul tău și hai să analizăm 5 cele mai frecvent întâlnite mituri cu referire la succes. Mitul numărul 1. Metoda ușoară de reușit sau metoda ușoară către succes. Sună foarte tentant, din păcate puțin realist și de cele mai dese ori asta arată foarte ridicol. Precum cineva care a câștigat la loto, încearcă să dea ore de business unor studenți, sau un sportiv, să zicem, care a folosit substanțe interzise, vorbește despre nutriție, somn sau regim de antrenament. Lumea vorbește despre calități precum leadership, carismă, gândire pozitivă, gândire creativă și așa mai departe. Este adevărat, aceste calități într-adevăr dau valoare adăugată, însă doar în cazul în care tu ai cel puțin o competență, adică ești un jurist, ești un contabil. În cazul contrar, ești să fii pur și simplu o persoană lipsită de substanță, adică un balon cu aer. 2. Calitățile ascunse de care tu nu bănuiai, de parcă succesul tot timpul ăsta era sub nasul tău și tu nici nu ai observat. Evident sună foarte tentant, pentru că asta nu presupune muncă. Iar unii, după cum știm, nu prea iubesc să muncească. Mitul numărul 3. Nu contează ce cunoști, contează pe cine cunoști. Este adevărat, networking-ul poate da valoare adăugată. Mulți de noi ar putea să zâmbească la fraza asta, pentru că este o frază adesea întâlnită în spațiul post-sovietic. Ea poate până la urmă da valoare adăugată, însă realitatea este, iarăși, doar în cazul în care ai competențe, doar în cazul în care prezinți interes. În alte situații riști să fii pur și simplu un clown sau doar un interlocutor plăcut.
Mitul numărul 4. Forța de atracție a gândului. Unul dintre cele mai vândute mituri, care este adevărat însă doar pe jumătate, pentru că gândirea pozitivă, sau mai bine zis stimularea subconștientului, este foarte importantă pentru sănătatea noastră, este importantă pentru dispoziția și climatul moral-psihologic atunci când noi suntem în proces de lucru. Însă să speri că Universul o să le facă pe toate pentru tine și tu nu trebuie să depui niciun efort, este absolut ridicol și eu cred că aici nu mai trebuie să deschidem paranteze. Și mitul numărul 5, care mai bine zis poate fi descris ca un procedeu pe care foarte mulți speakeri sau traineri motivaționali îl folosesc la seminariile sale, și anume victimizarea ascultătorului. Nu tu ești vinovat, părinții tăi sunt vinovați pentru că au persecutat în tine spiritul creativ. Nu tu ești vinovat, sistemul este vinovat pentru că a distrus în tine inițiativa sau capacitatea de a gândi critic. Sună foarte plăcut și foarte convenabil pentru mulți din noi, însă nu este tocmai adevărat. Aici am să deschid o mică paranteză, poate chiar am să spun un secret. Fiecare din noi trece prin momente dificile, mai mult sau mai puțin, cam prin aceeași mentalitate de educație a părinților, prin același sistem de învățământ, și fiecare din noi, inclusiv cei care au reușit sau cei care nu au reușit, au parte de momente dificile. Asta este ok, asta este normal. Aici eu am să închei cu o singură frază care o spune tatăl meu foarte des: atunci când tu te compătimești, tu ești dușmanul tău. Atunci, care sunt motivele pentru care lumea face asta? Adevărul este că escoci au existat în toate timpurile, fie că ne referim la medici cu metode miraculoase de tratament sau la magicieni, clarvăzători, profeți și alte persoane din trecut. Este cert, fiecare din ei au urmărit un beneficiu financiar sau politic, asemenea foarte multor autori sau traineri contemporani. Evident, dacă s-ar spune că este un proces foarte dificil și este nevoie de foarte multă perseverență, răbdare, sacrificiu și ironic, că nici asta nu este suficient și nu garantează un rezultat de 100%, foarte mulți din noi nu ar procura aceste cărți, nu ar frecventa aceste seminarii. Pentru a vinde este nevoie de sentimentul de satisfacție instantă, este nevoie de unele populisme și alte șmecherii la care recurg acești autori. Însă adevărul este că mulți din noi, din păcate, o să rămâi exact la aceeași distanță față de scopurile sale, ca și până la aceste instruiri sau până a citi aceste cărți. Însă poate o leacă mai fericiți, o leacă mai satisfăcuți, până nu ne confruntăm cu aceleași probleme. Succesul nu este întotdeauna sinonim cu bogăție, fericire, libertate, împlinire și așa mai departe. Adevărul este că succesul este individual pentru fiecare din noi, respectiv testați, cunoașteți, experimentați. Succesul înseamnă foarte multă muncă, perseverență, răbdare și sacrificiu, și asta sunt doar factorii pe care tu îi poți controla, respectiv ține cont și de lucrurile care sunt în afara controlului tău. Succesul nu este nici de cum un proces ușor, este un proces foarte lent și dificil. Mai simplu sau, din păcate, o destinație unde nimeni nu te așteaptă și unde tu nu ești dorit. Eu îți mulțumesc foarte mult că ai fost alături. Mai mult decât atât, te rog să lași în comentarii subiectele pe care le dorești abordate în edițiile următoare. Sau, dacă nu ești de acord, te încurajez să gândești critic și să-mi spui în comentarii ce gândești. Dacă ți-a plăcut acest episod sau consideri că a fost util sau va fi util unora dintre prietenii tăi, eu te încurajez să faci un share, să dai un like și să te abonezi la canalul meu. Eu îți mulțumesc foarte mult încă o dată. Salut! Ne vedem într-o săptămână. Eu am uitat la ce trebuie să încep. Este important să fim sinceri cu noi. Și tu nu trebuie să defui niciun efort. Este foarte defui. S-o auzit defui. Moment. Atunci când tu te compătimești, tu faci un lucru rău. Nu vă compătimiți. Ăla tu ești în bloc. Care poți să le aplici pentru a reuși, evident, indiferent, video, cursuri și multe alte la acest subiect. Metoda ușoară de reuși sau drumul ușor către succes. Tu mai filmezi? Tu n-ai să mă arăți.